Aligatorul american sau anaconda verde. Astăzi vă vorbi despre acești doi prădători care pe toți înspăimântă cu mări mari, chiar care pot depăși un elefant în lungime, cum ar fi anaconda verde, care nici el nu este cel mai mare șarpe de pe pământ. Avea și un strămoș titanoboa care lungea până la 15 metri lungime. Cea mai mare mărime a anacondei de ziua de astăzi este de 9 sau 10 metri și 350 de kilograme, iar aligatorului este de 5,6 și 7 metri lungime, rar 8 metri, în general 4,6 metri lungime și 800 de kilograme. Dacă ne gândim un puțin, greutatea contează mai mult, ci nu lungimea. Noi credem că cel mai mare crocodil de pe Terra este crocodilul de apă sărată. Există momente în care aligatorii au depășit în lungime crocodilul de apă sărată și chiar sunt niște reptile imense. Acum să vorbim de forță și de mușcături. Aligatorul american sau aligatorul numit Mississippi, numele său de știință, a fost descoperit în 1856, iar anaconda verde este pe cale dispariției, de aceea a fost descoperită în 1944. Omoară prin strangulare și vânează ca și crocodilul. Dacă stăm să ne gândim puțin, aligatorul sfâșie direct prada și o rupe pe bucăți. În care credeți că a fost cel mai puternic prădător? Câștigătorul pe ziua de astăzi este aligatorul american.